Hei, salut, prieteni! Astăzi plecăm către Tecuci. Ana este sus, se pregătește, face bagajele, îmi calcă mie cămășile. Eu mă duc să spăl mașina momentan. Mă duc până la mama să-i duc niște chestii care sunt prin portbagaj ca să reușesc să fac curat în mașină. O să mă duc ca de obicei la self-service să spăl singur, pentru că în mod normal ar dura 30-45 minute, așa acolo termin în 10 și nu prea avem. Și mașina este curată, spălată, aspirată. Avem bagajele aici în spate. Ana este până la magazin să mai ia ceva și o întindem la drum. Și am ajuns în Tecuci. Mergem să ne cazăm, să ne odihnim și noi un pic. Și cred că ieșim cu mireasa la un suc, ai zis, da? Da. Hai să vedem camera. Sunt tare curios cum arată. Am văzut pe Facebook sau pe, și pe Booking, dar hai să vedem cum arată în realitate. Pentru că orașul este foarte, foarte mic, cu, din ce am văzut noi, foarte puține unități de cazare. Du-mă în cameră. Și asta de sub picioare e foarte moale. Poftiți. Ce, pentru banii tăi? Asta e, nu știu eu, doar o foaie de geamă aici în mijloc. Stai loc. Uh-huh. Da. Nu prea este vlogger friendly camera asta, pentru că nu are foarte multe lumini. Tu la? Pot, perne. Televizor și o chestie foarte mișto, încă o cameră aici. Cameră, un fel de sfragerie, living, ceva de asta. Da, sau balcon. Sau balcon, da, un balcon mai mișto. Aici afară avem niște microbuze. Asta este fix lângă autogară, hotelul ăsta. Pe Facebook îi zice hotel, pe clădire zice pensiune. Oh, e bine aici, că e aer acolo. Îți place unde te-am adus? Place unde m-ai adus. Eu l-am ales. Da, Ana s-a ocupat de toate treburile. Ne relaxăm și noi un pic acum și apoi o să încercăm să ieșim, să vedem ce e prin Tecuci. Am văzut pe drum încoace clădirea asta. Pentru cine e din Tecuci probabil știe ce este, eu nu știu. E o clădire aici, abandonată. O structură de clădire în care am văzut niște copii acolo sus. Poate mergem și noi. Și acolo pare că este o catedrală ceva. Suntem la 900 de metri de unde va fi nunta. Nunta va fi la restaurantul Andra. Și o să mergem pe jos. Să mergem pe jos până la nuntă și apoi o să ne întoarcem pe jos. Da? Păi nu? Da. Sau vrei să mergem cu mașina să ne întoarcem pe jos? Mai bine așa. Că o să vrem să bem amândoi și e destul de aproape. Sunt 900 de metri și o să-i facem pe jos. Ne-am văzut gândit numai. Ne odihnim, mergem la un supermarket să ne luăm ceva de ronței, de băut. Next day. Și revenim, pentru că aseară ne-am culcat, n-am mai făcut mare lucru. Am stat la o cafea în oraș și ne-am culcat. Astăzi este ziua nunții, o să fac un vlog din două părți, cu venitul și cu ziua de astăzi. Ana deja este gata, îmbrăcată de nuntă. Bine, prima parte, cum o schimb. Te schimbi? Da. Eu abia ce m-am trezit. Ana este trează de la cât? 7? 6.45. Pentru că am fost la machiaj cu fetele, acum se duce la pregătiri la mireasă, iar eu m-am dus să mănânc ceva și o să ne reunim la 2 când va fi cununia civilă. Este super mare agitație în Tecuci, foarte mare agitație, pentru că sunt foarte multe nunți. Nu știu de ce sunt foarte multe nunți în Tecuci, deci este un hub al nunților, dar este foarte mare agitație și foarte multe mașini, e traficul cam purești, mă simt ca acasă. Bine, străzile sunt groaznice, eu n-am întâlnit oraș care să fie atât de bombardat ca ăsta. Adică nu găsești o stradă cu asfalt drept.
Da, da, aia e. Și de ce spun asta cu nunțile? Am aflat aseară când am stat la cafea acolo la noi la hotel. Au tot intrat oameni să întrebe. Știți, vrem și noi o cameră pentru o noapte? Vrem și noi o cameră pentru o noapte? Nu e nimic liber. Pe Booking la fel, nu e absolut nimic liber. Noroc că ne-am luat și am găsit cazare, pentru că altfel... Mâncat și eu, am mai stat de vorbă un pic cu Ana. Ana are alte planuri astăzi, pentru că e domnișoară de onoare, are alte treburi de făcut. Eu mă întorc la hotelul unde stăm noi, la Cristal aici, ca să mă pregătesc și eu, dar mai durează, adică nu e grabă pentru mine, eu trebuie să ajung la colonia civilă și atât. Ana în schimb are de făcut poze, mai are de pregătit mireasa, diverse chestii de genul. Așa că mă duc să mai stau și eu pe un YouTube și să mă pregătesc în ultimele 10 minute și aia a fost. Când am venit ieri aici la hotel, m-am gândit că acest aer condiționat care este aici în camera asta și care comunică cu camera noastră doar prin ușa asta, pentru că aici nu este aer, m-am gândit că aerul ăsta nu va face față, pentru că era destul de cald în cameră. Dar vreau să zic că face un frig în cameră de... E ok, mă la urmă, e foarte bine aici. Și eu sunt gata îmbrăcat. Nu mi-am pus încă papionul, pentru că este un papion obligatoriu primit de la mireasă, ca să se potrivească cu rochia domnișoarei de onoare. Din păcate, cred că voi trece la GoPro, pentru că este mult mai mic și mai lejer de filmat cu el în toată agitația asta care va fi. Mă duc să iau pe Ana și mergem la colonia civilă. Și am luat și flori, chestia s-a picat pe mine și nu-mi place că nu mă pricep. Dar, aia e. Mă duc să iau pe Ana și mergem la colonia civilă. Cu civila și cu biserica. Și acum avem o pauză de vreo 2 ore până la restaurant. Mergem până la hotel să ne mai relaxăm un pic, să ieșim din pantofi ăștia care mă strâng de umor. 37 de grade. 45 de grade. La soare, da. Și ne-am odihnit și noi puțin, am stat în pat, nu știu cât am dormit neapărat, dar am stat în pat și suntem semi-fresh să mergem la petrecere acum. A, este gata? Este gata aproape. Și-a schimbat rochia. Așa va merge. Mie îmi place mai mult asta. Păi și mie. Eu, din păcate, mă voi chinui în continuare cu pantofii, pantalonii, dar doar pentru o bucată de vreme, că după aia mă schimb și eu într-o cămașă mai confortabilă și între niște blugi negri. Sau cine a vrut să facă primul pas încă de la început, a dat-o din greșeală pas. Oh,
Tu-mi